Bună, dragii mei, chiar o să plec. Da, și-am și bagajul pregătit. Este bagajul meu pentru Londra. Geaca pentru Londra. Și ce mai iau pe lângă mine, să nu lipsească mereu, geanta mea. Cam așa. Asta e bagajul meu pentru mâine. Chiar merg pe 30 la Londra. Eu mă duc pe 3, efectiv, și îmi las geanta aici pentru că, da, m-am debăgat chestii și mi-am pregătit și hainele pentru Londra, mi-am dat din asta și colanci mai negri. Și mi-am pus o baie. Să vedem. Voi posta pe YouTube. Chiar plec în Londra, cu bagajul deja. Vreau să fac un vlog gen așa, pe care nici nu m-am schimbat momentan. Și chiar plec, pentru că nu stau 3 zile. 3 zile nu. Am că mi-a luat și un parfum cu Ariana Grande, că da. Și efectiv chiar mă duc în Londra, pentru că, adevărat, chiar mă duc. Și chiar abonați-vă și voi aici, la mine. Am multe canale, pot să-mi fac pe toate posturile. Și ăsta pe care l-am acum, pe care mă vedeți, o să postez pe ăsta, momentan. Și vreau să mai intrați pe canalul meu de animale, că acum mai pun animăluțele cu câini, cu astea sau cu pisici. Să mai intrați pe ăla, să mai dați like pe ăla, mă vreau pe ăla. Și vreau să chiar mă duc în Londra, nu efectiv, chiar plec la Londra. Efectiv, asta e bogazul meu. De așa. Și geaca mea pentru mâine. Și hainele de acolo și ghiodanul. Chiar nu vă mic. Chiar plec în Londra. Efectiv, plec. Asta e bagajul meu. Mai negru. Mie asta îmi place bagajul negru. Sau mai colorat. De negru mai clasic îmi place. Și efectiv chiar plec. Vă pup și sunteți voi cantați. Și da. Și vă pup și vă mulțumesc de următoare. Vă pup. Și chiar plec în Londra. Vă pup. Pa!